Salut toată lumea, astăzi ne jucăm Thief Simulator, intrăm în casele oamenilor, începem direct în forță cu un apel de la Vini. Să vedem ce Hey, dorește de la it's noi. me, Vinny. Pick up that crowbar and listen up. We got a lot of ground to cover. Ok. Bun, deci haideți să luăm crowbarul de care ne spune Vini. Bun, să vedem The ce dorește. Lombardis paid you bail. They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean. Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me, the last one. Ok. Nu știu despre ce casă vorbește. Îmi scrie escape pentru inventory. Equip the crowbar. Păi, aha, ok. La items. Stați totuși să îmi dau sensibilitatea o idee mai mică. Perfect. Haideți să intrăm la items. La tools, cred că o vom găsi. Să vedem. Ok. Bun. Am înțeles. Am spărut gardul la oameni cu ăsta, cu un crowbar. Crouch, ok, de pe când ne dăm. Ok. Nu mă vezi de timp. Bun. Perfect. Ce scrie aici? Avoid the light. Oh, ok, am înțeles. Hey, some dope left a flashlight on the ground. Take it, but don't let nobody see the light and call the cops. Ok. Am găsit o lanternă. S-a tras pe dreapta. Break the window. Așa? Bă, cred că da. Aha, ok, trebuie să apăsăm pe E ca să... Good job. Time to redistribute a little wealth. Adică... Ok... O, 15 dolari. S-a tras pe dreapta și tigaia și ăsta. Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar. Da. Nu pot să ies pe aici? Nu cred. Nici pe aici, nici pe aici. Trebuie să evit lumina. Ok, am scăpat și de asta. Doamna, nu mai e la geam. Ba da. Go to the car. Ok. Aha, uite aici și mașina. Haideți să intrăm în răgălia noastră. Bun. Și acum încotro. Drive out of the location. Am înțeles. Am plecat de aici. M-am cărat. Până unde trebuie să mergem? Aha, ok. Bun. Deja am jefuit prima casă, ne-a luat nu mai mult și nu mai puțin de 4 minute. Mi-am mirosit 4 minute din viață pentru a mă îmbogăți pe un joc, băieți. Vă rog frumos. Ok. Am luat nota A, care cred că este nota 10, dacă nu mă înșel. Bun, și mă sună iar Vini să vedem Good ce job, dorește. man. This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning. Ok, mă duc să mă culc aparent. Hai să băgăm aici un somn pe canapeaua asta de boschetari. Dormim până la 7 dimineața. Bun. Hai să vedem. Ia zi, Check the patroane, ce mai vrei? computer. There's a few things I need to tell you. Am și computer. Ăsta-i? Ăsta-i. Păi, mă las să-l folosesc sau ce faci? Ha? De ce nu mă lasă să folosesc
calculatorul. Device Workshop. Ok, am înțeles, m-am lămurit pe aici. Tools for Thieves lets you buy new kit online. But you might not have what it takes to use them all. Click on Steal your forum, aparent aici. Here you can buy secret. Bun. House Security Tips. Ok, Right. cumpăr și astea. Now, go to your car. Mamă, dar mă pune să mă plimb în tot ăsta, nu. M-am blocat în cara. Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Greenview 109. Greenview 109. Păi și unde era? Select Destination Pawn Shop. Ok, mergem la manet, cum s-ar spune. Bun, și aparent ne-am teleportat direct la manet. Pawn Shop, haideți să vedem. Welcome. Bun, $8 pe tigaie. De ce mai scump pe tigaie? E un old toaster, am înțeles. Bun. It's Ce mai time for dorești, Vinny? Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off. Ok, trebuie să furăm un televizor aparent. Bun. Cred că vom merge în Greenview, după spusele celui care ne dă misiunile. Ok, și ne-am teleportat direct în Greenview. Acum trebuie să căutăm 109 și cred că l-am zărit pe hartă. Este chiar acesta. Steal an old TV from Greenview, load it in the car trunk and drive it home. Ok. Să să duc mașina aproape de un gard unde pot intra. Bun. Ok. Bun. Quick slot, ok. Haideți să ne facem puțin inventarul. Ok, flashlight-ul de pe ăsta. Bun. Ok, acela este TV-ul. Haideți să intrăm. Am intrat prin baie. Hai că fac și pe ăla dacă e. Sper să nu fie nimeni acasă, gen. Old TV. Ce aici? Speris. Ok, deci scrie că nu este nimeni acasă. Spare door key in the drawer. Easy to break the damage wooden fence in the back. Bun, hai să tragem și noi. Mai tragem ceva pe dreapta mai alea. Ăla nu putem să-l băgăm în buzunar. Da, am un door key. Spare door key. Ok, cred. Hai că i-am închis și geamul. Să fie treaba. Ok, am plecat cu televizorul. Salut vecine, mă joc și eu. Duc televizorul la manet. Să vedem cum facem să-l băgăm în portbagaj. Așa, am înțeles. Bun. Și acum ce trebuie să mai fac? Drive home. Ok, am înțeles, mă duc acasă. Bun, hai să plecăm cât mai repede de aici ca să nu ne vadă nimeni. O luăm fix prin același loc unde am luat-o data trecută. Bun. Ne ducem acasă. Bun, am ajuns cu televizorul. Remember to spend a new skill bonus on the tab. Vom face asta în episodul următor. Pa, pa!